Salutare la toți, mă numesc Cristi și bine am găsit la un nou video. Astăzi cu mine e Eduard. Salut! Și noi astăzi o să facem smash-uri PES la diferiți vloggeri, youtuberi. Înainte ca să înceapă acest video, vreau să vă rog foarte mult să dați un like și să vă abonați la canalul nostru. Mersi. Hai băi, ieșiți oameni, luați și dați un like. Da, băi, hai băi, ieșiți oamenii aici și dați un like. Eduard, ești gata? Da. Prima. Smash-uri PES lui Delinca. PES că nu știu cine, nu o cunosc. Nu, dar nu trebuie mai cât să o cunoști. Știu să Dar să mie nu-mi place, nu știu. PES idei, da? PES, da. Aha, am înțeles. Smash-uri PES, Alina Eremia. Smash. What the fuck was Așa, acum eu o să zic un cântăreț rus. Smash ori PES lui Morgenstern. Smash. Smash? Da. Serios? Da, ca lui. Îmi place muzica lui, nu? Ah, că îți place muzica. Da, și ele ca lui. Smash-uri PES, Jador. Smash. Îmi place, ascult muzica lui. Ești gata? Da. Smash ori PES lui Vlad A4. Tot e youtuber rus. Smash. Smash? Da. Da. Îmi place videourile lui. Smash ori PES, Carlos Dreams. Smash. Smash. Carlos Dreams, de mult, nu, Carlos Dreams, nici nu mă gândesc aici, deodată Smash. Ești gata? Da. Smash ori PES, Ileana Beregoi. Smash. Smash. Da, Da. e ca lume. Dar ce așa? Așa, e ca lume. Îți place, da? Smash ori PES, Smash ori Perș. Dar mă ții prunii. Smash ori PES, Ada. A, da. Smash. Îmi place muzica, mai ales când cea lupii, da? Da. Lupii, da. Smash. Smash. Hai, bună, hai, gata. Smash ori PES, Shelly. Smash. Da, e ca lume. Îți place? Da. Smash ori PES. Ui, mă nervez cu cuvântul să pierd. Smash ori PES, Bromania. PES. România Smash, m-am uitat la multe prank-uri, farsuri de-a lui. E imposibil să nu râzi la videourile lui România. Ești gata? Da. Smash ori PES, Dorian Popa. Smash, normal, e... Smash? Da, Da? ca lume. Îl urmărești? Da, știu. Da? Oh. Normal. Da. Smash ori PES. Ui, dar cuvântul ăsta nu mă... Ce Da. omor. Smash ori PES, Lia Toborceanu. PES. Este ca tare ca lumea, de parcă. PES. Hei? Ție-ți pare că eu prost nu știu cine asta. Hai, am tu. Smash ori PES, Mimi. PES nu știu cine. Nu, dar așa după cum arată, cum așa... Așa, Așa normal, de normal? Dar Dar nu-i dau Smash că nu știu pentru ce se dau. nu importă că nu știi, adică eu m-am uitat la Șieta. Nu, de exemplu, eu m-am uitat la Șieta și mie nu mi-a plăcut, da, ca om, așa. Ți-ți place ca om cum arată? Ca lume, da. Dar dă-i Smash aici. Nu-i mi de Dar dă-i Smash. Nu, e PES și gata. De ce? De atâta, hai mai departe. S-a stâns și ecranul. Și mai departe, tu trebuie să zici, nu eu. Hai mai departe. Dar mai departe, tu trebuie să Apoi zici. eu să stai de aici. Hai. Smash ori PES, Vlad Munteanu. Smash. Pe Vlad Munteanu îl urmăresc, așa că îmi place și face el. Smash ori PES, Justin Bieber. Smash normal, e... Smash? Da, ca lume. Da? Da. De ce? Și toată lumea știe. Toată lumea știe? Nu te să știi. Da, Smash ori PES, Cristi Munteanu. Smash. Îmi place și îi urmăresc pe YouTube. Hai, mă eu. Smash ori PES, Elie Vlogs. Smash, ca lumea e... Smash? Dar și așa tare idei. De-a nostru e Smash. Moldovan, una alta, da? Smash ori PES, Elena Remeș. Smash. Elena Remeș și grea așa. Eu ascult muzica.
Îmi place muzica ei. Și plus la asta e moldovancă, Irina Rimeș e din Moldova. Eu știu. Smash ori PES Gami. E youtuber român. Piesc, nu știu cine. Când nu-l cunoști, nu, dacă om așa, cum îți pare? Tot nu-l cunosc. Smash ori pies, țanca uraganul. PES. Smash ori PES Irocica Info, ro. Smash. O știi? Știu, Serios, de cine o știi? E tu, O urmărești? Nu, dar nu știu, e tu. Smash ori pies, subo. Apărate! Stau, uite, mă nervez de comentat. Smash ori pies, subo. Subo. E rus, vlogger rus. Da. Din Rusia? Da. PES. Da și Ce atâta. Al știu, dar nu prea îmi place mie ca om. E așa, 50-50, știi? ce iubești de bună suflete? Lasă-i, mă la suflet de așa care cu deștile așa. Nu mai este, e ca lumea Catarin. Ca lumea, nu, mie nu-mi place. Nu-mi place. Gata. Cam atât cu acest video, nu uitați dacă vă plăcut să dați un like, abonați-vă la canalul nostru, eu am fost Cristi Eduard și ne vedem data viitoare. Pa!